Bună ziua și bine ați venit! Înainte de a începe discuția, vreau să fac câteva precizări. Deci interviurile sunt înregistrate video, nu sunt live, vor fi plasate online după finalizarea tuturor interviurilor. Avem un set standard din 6 întrebări, care este acordat tuturor candidaților, astfel încât să fie echitabil și să putem compara sau evalua candidații în mod obiectiv. Prima întrebare este oarecum una standard, care se acordă, cred că, mai în majoritatea concurselor. De ce credeți că sunteți un candidat potrivit pentru funcția de avocat al poporului? Și rugămintea noastră este, în măsura posibilității, să da mai succint, fiindcă sunt... Da, mersi. Cu permisiunea dumneavoastră, eu cam careva teze am făcut, să le am la îndemână, dar lăsăm parte teoretică într-o parte. Pe noi ne interesează instituția avocată poporului, ca el să activeze așa cum prevede legea și norma constituțională și cum se cere, cum cere la noi populația și întreaga societate. Deci înainte, când a fost anunțat concursul, bineînțeles că eu am luat cunoștință de practică activității avocată poporului și biroului respectiv, și ulterior am mai stat de vorbă cu diferiți specialiști în domeniu, chiar și colaboratori din această instituție. Și am ajuns la concluzie că instituția de avocat poporului, așa cum este ea astăzi, ea s-a prefăcut într-un organ de statistică. Deci constatează faptul și nu mai mult decât atât. Am stat să găsesc întrebare de ce așa se primit. Am ajuns la concluzia că atât avocat poporului care a activat Dumnezeu să-l ierte, cât și echipa dumnealui, ei au încercat să rezolve multe întrebări de unul singur. Adică de instituție singur, fără a implica sau fără de a coordona sau de a lucra cu alte organe statale. Cum ar fi? Parlamentul, Guvernul, Procuratura, Consiliul Superior al Magistraturii, chiar și la nivel local, primăriile, Consiliul Primăriilor și Consiliul Raionale și așa mai departe. Eu văd că ar fi binevenit de a îmbunătăți activitatea acestei instituții, începând de colaborarea cu Parlamentul Republicii Moldova, mai drept spus cu Comisia de Specialitate. Eu am în vedere, spunând așa, am în vedere că legea respectivă sau legea cadră a fost adoptată în 14. Bineînțeles, de atunci a trecut mult timp. Orice act normativ trebuie perfectat, ajustat după situația creată. Și iată, în comun acord cu Comisia Specialitate, cu alte comisii din Parlament, mă gândesc că ar fi bine de a face o inventariere în această lege, de vinicare propuneri, modificări, pentru a da activitatea acestei instituții. Mai sunt ca idei, ca inițiativă, pe viitor poate să apară și inițiativă legislativă, deci studiind practica europeană și îndeosebi țărilor scandinave, deoarece de acolo au venit ideea cu ombudsmanul. Deci ar fi binevenit, după părerea mea, de introdus o unitate în componența avocatul poporului, cum ar fi ombudsman în domeniul economic. Noi cunoaștem toți situația creată în economie, cunoaștem litigiile care apar între stat, businessul mic și mijlociu, și invers, businessul mic, mijlociu cu statul. Și iată, aici ar fi binevenit că ombudsmanul în domeniul economic, care ar putea să apară ca un mediator între business și stat. Dar asta e chestie de perspectivă, după părerea mea. Spuneam că trebuie de, în comun acord, avocat poporului să activeze cu Guvernul Republicii Moldova, să are în vedere Ministerul Justiției. Deoarece în subordinea de Ministerului Justiției se află penitenciarele. Dar știți că acolo sunt tare multe probleme. Noi, dumneavoastră, bineînțeles, cunoașteți foarte bine multe dosare pierdute la CEDO.
și anumiți din, condițiile de detenție a deținuților. Și iată, eu aș spune că o vină, o poartă și avocatul poporului, deoarece nu la, timp potrivit sau nu întotdeauna a fost sesizat de cele încălcări, deci a dreptului deținuților care se află acolo. Mai vorbesc de, conlucrarea cu guvernul, am în vedere și alte ministerii, care într-un fel sau altul, dacă te uiți în norma constituțională și în Constituție întregime și în legea cadru, noi vedem că orice instituția statului, într-un fel sau altul, el e implicat în apărarea, promovarea și apărarea dreptului cetățenilor. Bine, avocatul poporului o face mai specializat, mai insistent sau zi de zi. Eu mă gândesc că în comun acord avocatul poporului trebuie să lucreze cu Consiliul Superior al Magistraturii. Nu știu cum, dar eu consider că asta cândva a fost o diversie împotriva statului Republicii Moldova, când în legislația națională s-a introdus noțiunea de bălnuială rezonabilă și termen rezonabil. Noi cu dumneavoastră știm și societatea cunoaște și dumneavoastră ca deputați în Parlament, în primul rând, când v-ați întâlnit în perioada electorală cu cetățenii Republicii Moldova, bineînțeles că au fost ridicate întrebări care ani de zile în instanțele judecătorești, în deosebire în dreptul civil, se examinează dosare. Iată aici eu văd o conlucrare directă avocatul poporului, Consiliul Superior al Magistraturii cu sistemul judecătoresc. Nu în urmă rămâne și Procuratura Generală, deoarece noi cunoaștem tăți anumit procuratură este cel organ care supraveghează investigarea cazurilor penale care se cercetează. Și iată acolo se încalcă grosolan drepturile cetățenilor, anumit conducându-se de, noțiunea bănuială rezonabilă. Am activat o perioadă de timp în Consiliul Superior al Procurorilor și acolo dinăuntru eu cunosc toate lucrurile astea, cum se încalcă drepturile fundamentale cetățenilor. Nu și aceleași termeni de anchetă, iarăși, ani întregi cercetează cazuri, dar sunt cazuri simple, care într-o lună, două, cel mult, spate de, expediat în judecat. Iată aici eu tot văd o, conlucrare activă a avocatului poporului cu, Procuratura Generală și așa mai departe. Nu spuneam de la început că avocat poporul trebuie să cunoască, să conlucreze chiar și cu primăriile, cu consiliile locale. Eu am ajuns studiind practica activității avocat poporului și discuții, colaboratorii de acolo, am ajuns, dar și dumneavoastră, cred că tot cunoașteți, în vedere întreaga comisie, că nu e așa de vestită în Republica Moldova instituția asta de avocat a poporului. Multă lume nu cunoaște că este așa instituție, cu ce se ocupă și mai departe. Dar noi fiți de acord că la nivel local, sătesc, raional, avem sumedenie de probleme ce ține de drepturile omului, sau am vedere școlarizare copiilor, asistență socială a bătrânilor care au rămas în sat fără supraveghere și așa mai departe, și așa mai departe. Deci, iarăși, eu gândesc că în instituție avocatul poporului trebuie să fie o carte a localităților din țară, fiecare sat, persoanele vârstnice care necesită asistență socială, copiii, cei care abandonați, care abandonează școala și așa mai departe. Deci, la nivel internațional, eu văd o conlucrare mai strânsă, și mai activă, aș spune, cu Comisarul European pentru Drepturile Omului, cu Comisarul ONU pentru Drepturile Omelor și cu alte țări, deci, care au o practică, poate fi mai avansată, mai bogată în domeniul acesta, chiar și cu vecinii noștri din România, Ucraina, îndeseb țările scandinave, deoarece spuneam că de acolo au apărut noțiunile de ombudsman și e o practică mai, avansată în acest domeniu. Și iată, sunt și multe alte aspecte, dar nu vreau să iau din timp mult, care ar permite, ca instituție, ca avocat a poporului să devină, mai activă
în activitatea sa, ca societatea să o cunoască și, bineînțeles, că de a promova ideea principală, care sau numim noi cuvântul cheie, promovarea și apărarea drepturilor cetățenilor Republicii Moldova. Vă mulțumesc pentru răspuns. În continuare aceste întrebări vine și următoarea întrebare. Ce vulnerabilități sau riscuri de integritate, dacă sunt, prezintă candidatura dumneavoastră? Și din punctul dumneavoastră de vedere, ce nu trebuie să facă un ombudsman? Careva riscuri de integritate din... nu le văd la mine, nu le văd, deoarece mulți ani sau aproape toată viața am activat în ochii lumii și ca procuror și ca parlamentar și ca judecător la Curtea Constituțională. Oricum, asta ar putea fi descoperite la urmă. Și un moment, dacă aveți în vedere cele publicații care cu casă, cu nevoi, asta e nu mai mult decât o bârfă, deoarece publicațiile este continuu din anul 2013, când au apărut la suprafață, dar cu casă înregistrată oficială, înregistrată pe mine, pe soție, fără ascunde, careva-i, eu știu, sub alt nume, casă și alte averi nu am. Nu am mașină, deci și așa mai departe. Ce n-ar trebui să facă ombudsmanul? Deci n-ar trebui să lese ca instituție avocatul poporului și îndeopște menirea lui ca promotor a drepturilor și apărarea drepturilor fundamentale a cetățenilor, să rămâie așa, adică formalitate, să nu formalizăm activitatea ombudsmanului, într-un cuvânt. Și într-adevăr, spunând ceva mai devreme că nu cunoaște societatea sau îndeopște cetățenii din Republica Moldova, dacă ne depărțăm, ne deplasăm la nord sau la sud, mă scuzați, puțin și ne cunosc de avocat poporul și că avocat poporul trebuie să ajungă și acolo. Să demonstreze societății, cetățenilor, că este așa instituții prevăzute de Constituție și de lege care promovează drepturile fundamentale omului. Mulțumesc pentru răspuns. Următoarea întrebare din partea domnului Grădinaru. Domnule Pulberi, sunt Vasile Grădinaru. Parțial ați răspuns la întrebarea pe care o aveam. Aș vrea doar să punctați ceea ce nu ați punctat până acum. Vroiam să vă întreb care este situația, să enumerați cele mai... care este situația referitor la drepturile omului, la moment, da, care ar fi domeniile, doar să le enumerați, doar atât, domeniile și obiectivele strategice și trei acțiuni doar enumerate, iarăși, fără descriere, expresă acțiunilor dumneavoastră în calitate de... în activitatea dumneavoastră de ombudsman, imediat ce veți deveni în cazul în care veți fi votat de Parlament. Deci, mă scuzați, poate și să mă repet pe undeva. În primul rând, trebuie revăzut lege. După, din experiența care o am, eu studiind legea, pregătindu-mă de interviu, am văzut multe lacune în această lege și ar fi bine ca iarăși împreună cu comisia sesizată, adică comisia de profil, de venit cu inițiative legislative de a completa și perfecta cadrul legal. Deci, momentul 2, după mine, deci, de a instaura niște legături, adică de a nu activa de unul singur. Asta e și problema, că s-a împotmolit deci, actuală componență a cabinetului avocat poporului, s-a împotmolit în niște întrebări secundare, dar s-a lăsat într-o parte niște probleme mai fundamentale. Și de a activiza conlucrare cu Parlament, cum am spus, cu Guvernul, cu instituțiile guvernamentale, diferite ministerii și respectiv cu societatea civilă, cu, eu știu, aceiași primar, același Consiliul Primăriei, Consiliul Raional și așa mai departe, pentru că noi vorbim de asistență socială, adică ne imaginăm ce se petrece în sate.
Noi vorbim de protejarea intereselor și drepturilor copilului. Noi știm cu dumneavoastră că mulți copii abandonează școlile. Mulți copii sunt însuși abandonați, deoarece părinți se află peste hotare. Și aici e lucru cel, adică e pâinea care trebuie să o mănânce avocat poporul împreună cu echipa lui. Da, vă rog, următoarea întrebare. Da, bună ziua, domnul Pulbere, mă numesc Artemie Cătăn, noi, membru Comisiei Juridice. Am așa o întrebare. Considerați că instituția avocat poporului necesită reformare? Da. Și o altă întrebare, tot la acesta, identificați un aspect instituțional care decurge cu deficiență în cadrul instituției avocat poporului? Noi cunoaștem dumneavoastră că avocatul poporului este un subiect cu drept de sesizare la Curtea Constituțională. Aceleși legi care am vorbit eu ceva mai sus, noțiuni, cum ar fi bănuială rezonabilă, termen rezonabil, avocatul poporului numai decât trebuie să contesteze la Curtea Constituțională, având acest drept. Dânsă n-a făcut-o. Și multe alte lucruri sunt scăpate în legi, care, eu știu, după părerea mea, avocat poporului putea să fie mult mai activ. Mai mult că atât, avocat poporului, deci, dacă ne uităm la lege, perfectarea legii, ar fi după logică, ar fi bine să-i dăm dreptul de inițiativă legislativă, avocat poporului. Deci asta nu mai va îmbunătăți situația creată și cu lucrarea respectivă cu Parlamentul, cu Comisia, deci, de profil. Domnul Pulbere, mersi frumos pentru răspunsurile care le-ați prezentat mai sus și pentru participarea la concurs. Am o întrebare care ține de mandatul tradițional, specific al ombudsmanilor. Aproape că în toată lumea, aceste întrebări care urmează să vă dau, mai în toată lumea, ombudsmanii dețin anumite competențe în sensul ăsta, pentru că, așa cum știți probabil și dumneavoastră, nu există o țară care să aibă o situație ideală la nivel de respectare a drepturilor omului, perfect, nici chiar în țările cu democrație avansată. Perfect. Deci, întrebarea sună în felul următor. Care sunt sau ar trebui să fie acțiunile avocatului poporului în situația în care există grave încălcări sau în masă a drepturilor omului sau în cazurile de importanță, de rezonanță socială sporită sau care ar fi acțiunile ombudsmanului în situația în care este necesară o reacție în vederea apărării drepturilor unor persoane sau unor grupuri de persoane, dar ei, în virtutea anumitor circunstanțe, nu o pot face de sine stătător, din vari motive. Deci, după cum noi cunoaștem și dumneavoastră tot cunoașteți, legea cadru cuvântul avocatul poporului permite, adică este obligă avocatul poporului ca o dată în an, să prezinte Parlamentului o notă informativă o dată în an. Dar dumneavoastră aveți perfecte dreptate când vorbiți despre cazuri excepționale. Asta nu înseamnă că în asemenea cazuri nu poate fi informat Parlamentul de urgență, președinția sau ar același guvern dacă ține problemele de competență guvernului. Altceva vreau să spun că dumneavoastră știți, din practica care o am activând și mulți ani ca procuror în raion, eu am ajuns la concluzie să mă țin de principiu. Dacă te stărui sau te gândești că o problemă poți să o hotărăști de unul singur, asta deci, e o greșeală extraordinară, pentru că de unul singur niciodată, cât de mari competențe n-ai avea, dar dacă nu ai susținere, nu ai colaborare cu organele specializate, cu organele statale, bineînțeles că nimic nu se primește. Și de atâta, dacă apare problema când sunt niște probleme de urgență, adică niște cazuri excepționale sau extraordinare, cum le-a spus dumneavoastră, bineînțeles că avocat poporului trebuie să vorbească în gură mare.
să-L audă toți și toate, numai atunci se poate depăși situațiile create. Dar așa de unul singur în cabinet cu colegii, cu nu hotărăști întrebări. Cam așa văd problema. Eu vreau să vă adresez o întrebare care la fel se referă la competențele avocatului poporului. Noi cu toții cunoaștem că legile, ca să rezolve problemă, trebuie să fie implementate. Și în Republica Moldova au fost, pe parcursul anilor, adoptate mai multe documente de politici publice, astfel ca ele să îmbunătățească situația privind drepturile omului, dar din motivul că nu au fost implementate sau au fost implementate parțial, acest lucru nu s-a întâmplat. Deci situația rămâne la fel de gravă. În acest context, cum credeți dumneavoastră, care poate fi aportul avocatului poporului în aspectul impulsionării sau presiunii asupra statului în așa fel încât aceste documente de politici publice să fie implementate la timp și eficient? Din activând ca deputat în Parlament cândva, eu am impresia și cunosc foarte bine regulamentul Parlamentului și știu cum se adoptă legile. Deci, în orice caz, în orice lege, dacă eu vorbesc la general, partidele politice expuse în Parlament să stărui să promoveze ideile lor. Și iată, promovând ideile politice într-un fel, să scapă din vedere în legii principalul. Sau, dacă o lege e bună la prima vedere, când o citești, atunci practica sau momentele de implementare practică în practică acestei legi sunt foarte grele. Și de atâta, chiar și legea cu privire la avocat poporului, tot are, sunt careva complicații de a implementa. De atâta și spuneam ceva mai devreme, cer scuze că mă repet, poate că oricum trebuie de văzut legea, revăzut, completat, de modificat. Asta e una la mână. Și a doilea, dacă avocatul poporului, cât de bună lege n-ar avea la îndemână, cât de bună echipă n-ar avea, specialiști buni în echipă, dar dacă el șede și dormitează în birou, bineînțeles că nu se va promova nimic. Trebuie să bată la ușă, vorbind popular, ca să deschidă, ca să poți promova ideile, să poți scoate acea tensiune care e creată în domeniul respectiv ce ține de problemele drepturilor omului și respectarea acestor drepturi. Eu consider că mult depinde de persoană. Dacă el vrea să facă ceva, știți, este vorba. Dacă nu vrei să faci, ca-ți motive. Dacă vrei să faci, ca-ți inițiative, ca-ți propuneri. E că cam așa aș răspunde la întrebarea dumneavoastră. Mulțumesc. Noi vă mulțumim mult pentru răspunsurile oferite. Asta au fost întrebările din partea comisiei. În cazul în care aveți dumneavoastră o întrebare pentru sau întrebări către membrii comisiei. Rămân doar să vă mulțumesc că s-a avut răbdare să mă ascultați și încă o dată, ascultând întrebările dumneavoastră, eu îmi dau seama cât de important vede Parlamentul, Comisia dumneavoastră, problema avocatului poporului. Cât importanță are această instituție în țara noastră. Mulțumesc! Vă mulțumim mult, sănătate și o zi frumoasă în continuare!